Bună ziua și bun venit la un nou episod din adică la un primul episod din Minecraft. Viața asta, bă, jucăm cu mai mulți player. Nu mai jucat singur. Stați prima oară să vi-o prezint. Stați ca să se încarcă destul de greu. Aici este un shop, dar nu știu cum să... Zero proiect, nu știu ce, nu enter. Și aici o sunt minigame-urile. Pe ăsta nu m-am jucat niciodată. Prism m-am jucat, Survival Mode nu m-am jucat. Boot Hugger nici pe ăsta nu m-am jucat, m-am jucat pe Survival Games. Capture ăsta m-am jucat. Teams m-am jucat. Nu m-am jucat. M-am jucat doar vreo 4-5 minigame-uri. Și cred că aici, pe serverul ăsta, baza este Skywars-ul. Hai să intrăm. Când vreți să intrați aici. Și sunt fantomă. Și când vreți să ieșiți, apăsați pe ăla care vi-l dă acolo, pe Nether, nu știu cum. O să intru mai imediat ca să... Oh, perfect. Și îmi place și mapa. Sunt unele mape faine, unele nu chiar așa faine. Nimeni nu-i pe insula aia, nici pe aia, dar așa. Sper că nimeni nu cade lângă mine. Am mâncare din prima. 5, 4, 3, 2, am început. Nu. Oh. Bună, așa, nimic nu e de greu, știi. Asta din copac ce este. Nimica bun. Bă, deci nu cred, n-avem bloguri. Dau copacul dacă nu uși. Nu, numai nu. Trebuie să fac eu cu 9 bloguri. Da, 2 bucăți din copacul. Hai să tăiem 3 mai bine. Și uneori este la serverul ăsta. Și bag pare că toate se vină cu mine. Adică mi se o să vină toți, mi se toți proștii. Bă, pe insula asta, că nimeni n-a fost pe insula asta. Mai bine? Bun. Oh. Salut. Salut. Full iron. Wow. Cu o perfect. Ce spune de mă dă și aici. Oh my fucking god, ce-a fost pe insula asta. Și ați văzut, eu nici full iron n-am avut. Pe insula asta a fost full diamond. LOL. Ce nabi, să ăștia de la... Mă duc în mijloc și-l bag pe ăla, de să cacă pe el. Ce bătaie dau la ăla. S-o țină minte toată viața lui. Hai să facem rapid un pod. Eu ce o să-i dau? Pum. Mă duc și la Opa! Ce prost! Am câștigat? Am câștigat primul match. L-am câștigat. Sunt un campion. Un campion. Mapa asta duror de cap îmi dă
Nu, mapa asta. Pe mapa asta nu prea găsești armură, nu găsești acolo în alea. Acolo găsiți. 1, 3, 2, 0. Băi, ce-am căzut aici? Nu, armură. Full lacrimi. Ai de capul meu, ce armuri am, bă. Piși pe ele. Ce mi-am pus pe mine? Oh, în sfârșit. Ceva mai bunicel, pot să spun. Atât. O să fug acolo. Fugi mai bine pe ăla. Nu știu, mă arătăm. Dați rapid podul. L-am pus. Voi. Bă, cum dracu nu mai știu să fac poduri? Asta-i. Nu mă tăchinesc. Serios? De ce, bă? De ce? Ce-am făcut? Ce-am făcut? Hai de capul meu. Unde podul? Ia. Nu duc să ai sus. Nu mai. Cam atâta, nu da. Cum? Mă enervez numai. Și m-am jucat timp, pe ăla m-am enervat. Am crezut că pușc. Am mai rămas eu singur. Am avut 8 în echipă. Ceilalți toți au fost câte 4. Și am mai rămas, mi-au omorât toată echipa în afară de mine. Am mai rămas eu versus 7. În total. Și interesant, ăia 7 nu se băteau între ei. Doar pe mine mă băteau. De ce? Bate-ți-l pe ăla, că ăla-i singur. Păi nu? Așa cred că s-au sfătuit ei. Hai să batem pe ăla din roșu, că e singur. O piși pe voi. Nu pe voi, pe aia de la Teams. Oh my fucking good. Oh, like. To. Snabia este decentă și măcar nu avem bloguri, o grămadă, ca să putem sparge dacă sunt acolo. Avem doar pup piesa și mere. Wow! Mă duc pe cineva să bat. Duc fără să-l bat. Nu știu ăla. Da. Este mai bine, așa zic eu. Să nu fiu direct în mijloc. Este mai bine într-un fel așa, dacă nu fiu direct în mijloc. Și ăla fuge în mijloc, e bun. Dacă tu vrei să ne întâlnim acolo, să ne întâlnim. Și acolo să bată acolo. Nu s-a întâmplat nimica. Care a murit? Cum a murit? Amândoi ați murit, fraierilor. Da. Și am lăsat în mijloc și am așa scot Minecraft din cap.
Nu, văd că nu e nimeni. Nu, dar nu știu unde e ultimul fraier. Am busolă, dar nu o să folosesc încă. Am mult? Nu. Bă, mâncare, bă, fraților. Mâncare, bă, vă rog. Da, am de tăte, bă, dar mâncare, nu-mi dați. Nu vă gândiți că-s cam sărac. Oh, perfect. Și, dar și o să aveți diamond, vă rog. Nu cer mult. Cred că full diamond mi-ați putut, dar de sabie nu-mi puteți, da. Nu, mă, că aveați pensia. Ăsta are sabie diamond. Am lag. Sau el are lag. El are un lag din ăla prost. Cât? M-a bătut. Dar unul dintre noi a avut un lag din ăla. De nu știu. Ăsta e ultimul match. Câștigat unul. Până acum. Hai să vedem asta tot. Mai jucăm doar încă un match. Am pierdut 2 și am câștigat unul. Da, cam așa. Așa. Am pierdut 2 și am câștigat unul. Și m-a dat un. Acum, ce trecem apoi? Oh, perfect! Oh, salut! Ai fost doar de tine mapă. Doi, 1, start! Tum, tum, tum. Pum. Nu asta. Ne mișcăm când greu. Nu, dar nu contează asta. Nu-mi dă deloc armură bună. Cum să zic, nu-mi dă deloc armură, dar aici am armură. Acum iar nu dă mâncare. Și a rămâne... O să vedem mâncare. Bun. De ce spun? Mai bine, nu, hai că-i luăm. Îi punem pe noi. Și așa arată ca boscheți. Până dacă simt sărac. Nu am mult până la ăsta. Bum, bum, da. Nu am ajuns înaintea tuturor. Dar eu o să iau chestile de sus, voi le luau pe alea de jos, nu mă întreb. Oh my god. Și puț de diamond, gata, mă duc să-i bat. Am și mâncare în testul ăsta. Ce mai întreabă mai mult de ta? Iui, ce m-am căcat un pic pe mine. Ce mai poate să-mi trebuiască? Nimic. Ăla-i jos? Acolo, cum e atât.
Oh, salut! Salut, Gigele! Mă aruncă jos! Și cam atât cu acest episod. La revedere!